Școala Militară de Maestri Militari a Forțelor Navale Amiral Ion Murgescu a organizat în perioada 28-29 noiembrie a treia ediție a sesiunii de comunicări științifice a elevilor. Manifestarea a fost adresată elevilor din instituțiile militare de învățământ din țară, dar și din liceele constanțene. Pentru a introduce în atmosfera specifică Școlii Militare de Maestri Militari a Forțelor Navale, elevii și profesorii invitați au asistat la un spectacol artistic susținut de elevii instituției gazdă, care anul acesta a obținut locul întâi la concursul Iașul în Carnaval și de muzica militară a forțelor navale. Au fost prezenți în număr mare elevi însoțiți de cadre didactice de la Școala Militară de Maestri Militari și Subofițeri a Forțelor Aeriene Traian Vuia din Boboc, Școala Militară de Maestri Militari și Subofițeri a Forțelor Terestre Basarab I din Pitești și, desigur, elevii instituției gazdă. Ce a însemnat această sesiune și cât de importantă este pentru elevi și profesori? Pentru elevi, zicem așa, o dezvoltare în procesul de învățământ al lor și sperăm că zicem așa, o activitate care se ajută în viitorul profesional, în cariera lor profesională, că e de aviație, că e de marină, că e de forțe terestre, o cunoaștere mai bună a celorlalte forțe, a categoriei de forțe terestre, ale armatei, ale marinei, ale forțe terestre. Iar pentru noi, cadra, în principiu, pe lângă experiență, o cunoaștere mai bună la fel a celorlalte specialități, o mai bună cooperare și colaborare între noi, categorie de forțe armate. Cu ce temă veți participa? Prezentarea avionului C-27 JJ Spartan, configurațiile acestuia. Cât de importantă este participarea la această sesiune de comunicări științifice? Este foarte importantă, deoarece ne strângem școlile militare de maestri și încercăm să intercomunicăm între noi. Este un schimb de informații, de experiență, un schimb reciproc? Bineînțeles că este și ne ajută foarte mult pe viitor, când vom deveni cadre militare. Este foarte important că putem experiență, modul de comunicare și chiar foarte important. Mă bucur că am venit aici. Este pentru prima dată, de altfel. Da, este pentru prima dată în cadrul militar, că am participat și în civilie. Este prima participare. Cu ce temă? Nanotehnologia. Credeți că va fi interesantă pentru colegii dumneavoastră? Da, cu siguranță este noul trend în tehnologie, așa că trebuie să fie interesant. Alături de elevii militari au participat peste 170 de elevi și profesori din liceele și colegiile constanțene, cu care instituția militară de învățământ are încheiate parteneriate.
Cât de utilă a fost pentru ei această sesiune de comunicări științifice? A fost utilă în sensul că, în primul rând, și-au dorit să fie performanți. Au dorit să își arate competența, să le funcționeze lucrările, să-și construiască suportul, atât sub formă scrisă, sub formă de proiect, cât și în format PowerPoint, s-au implicat. Deci pentru ei a fost un moment în care au dat tot ce a fost mai bun din ei și ne place că vor să fie competitivi. Elevii care participă din partea Colegiului Tehnic de Marină Alexandru Iacuza Constanța sunt elevi de clasa 12-a de la specializarea tehnică de calcul și la secțiunea aceasta participă la secțiunea informatică. Este important să știe că în instituțiile de învățământ militar pot avea deschidere spre specializarea lor și să învețe să fie competitiv și să-și dorească să participe la astfel de întâlniri cu elevi sau ca viitor studenți, pentru că, până la urmă, competiție înseamnă progres. Ce înseamnă pentru tine participarea la această sesiune de comunicări științifice? Înseamnă o răspândire a ideilor mele prin rândul mai multor oameni. Și de asemenea un schimb de experiență, de informații cu colegii tăi? Da, am observat că unii colegi au avut teme asemănătoare cu a mea și da, este într-adevăr foarte interesant să văd și ideile altora. Cât crezi că te va ajuta pe viitor această sesiune? Având în vedere că aș vrea să fac ceva în continuare pe Inventica, cred că m-a ajutat destul de mult. Anul acesta, pentru prima dată, au participat cu lucrări și elevii Colegiului Militar Dimitrie Cantemir din Breaza. Sesiunea de comunicări reprezintă un loc în care am învățat foarte multe lucruri noi, am cunoscut persoane noi și am cunoscut lucruri despre mecanică, despre, mă rog, toate domeniile pe care le facem aici. Este un mod în care învățăm să vorbim în public, să ne prezentăm ideile și reușim să ne dezvoltăm propria personalitate, propriile, și să învățăm foarte multe lucruri noi de la cei mai mari, fiind și cea mai mică de pe aici. Este un lucru frumos, un lucru interesant și ne ajută să ne construim ca și personalități și ne ajută foarte mult în meseria pe care o avem. Elevii și-au disputat primele locuri în clasament la cele 5 secțiuni: electronică, informatică și navigație, armament, mecanică și electromecanică, științe socio-umane și limbi străine. Cât de interesante ți s-au părut lucrările care tocmai au fost prezentate? Chiar foarte reușite până în acest moment. Mai sunt și tot la fel, cred că vor fi de reușite. Cred că a fost destul de interesantă lucrarea mea. Și a celorlalți sunt foarte bune lucrările. Sper să iau eu premiul întâi și să au fost chiar foarte bune. Pentru elevii Școlii Militare de Maestri Militare Amiral Ion Murgescu nu este prima participare. La sesiunea de anul acesta așteptările sunt mari, iar temele prezentate s-au dovedit a fi foarte interesante. Aceleași așteptări ca și anul trecut. Să luăm ce se poate. Și până la urmă fiecare care este mai bun să câștige. Sunt destul de multe proiecte și foarte interesante, din câte am observat. Acum rămâne la decizia celor care sunt în măsură să judece. Ce înseamnă până la urmă această participare la sesiunea de comunicări științifice pentru tine, ca elev al Școlii Militare de Maestri Militari, instituție gazdă? Pentru mine este o foarte bună ocazie și de a-mi exersa cunoștințele în specialitatea pe care o studiez și în cel de-al doilea rând este un foarte bun antrenament pentru noi ca și elevi, pentru că la sfârșitul anului școlar, anul 2 de învățământ, vom susține proiectele de maestru în fața unei comisii și ne ajută să ne formăm abilitățile de vorbire în fața unui public. Din experiența sesiunii de comunicări științifice de anul trecut, cât de interesante vi s-au părut lucrările colegilor de la celelalte categorii de forțe? S-au fost foarte bine pregătiți de asemenea și destul de convinși pe ceea ce prezentau. Mi-au plăcut lucrările. Am o așteptare foarte mare din partea mea și din partea profesorului coordonator, pentru că considerăm că lucrarea noastră este foarte bună, deși am prezentat istoria omenirii în cifre. Ce înseamnă pentru tine această sesiune de comunicări științifice? Cât e de benefică pentru viitorul tău? Aduce un plus de cunoștințe generale și pentru mine și pentru ceilalți colegi și este benefică pentru viața civilă. Chiar dacă suntem în militari și în viața civilă ne putem lovi de unele lucruri pe care le învățăm la această sesiune de comunicări.
De la an la an, sesiunea de comunicări științifice s-a bucurat de un număr din ce în ce mai mare de elevi. Interesul manifestat a fost dovedit prin lucrările susținute de la o sesiune la alta, fapt recunoscut și de reprezentanții școlilor militare ale celorlalte categorii de forțe. Ne bucurăm că participăm pentru a treilea an consecutiv la această sesiune de comunicări științifice a elevilor și pe parcursul celor trei ani am observat că interesul pentru această activitate a crescut în mod deosebit pe secțiunile de tehnică, așa, și credem că și anul ăsta vom face față cu bine cerințelor și nivelului crescut al activității. Elevii sunt bucuroși. Am observat pe parcursul pregătirii lor la noi în școală că sunt bucuroși să participe și s-au străduit foarte mult ca să-și întocmească la timp lucrările și tot ce însemnează prezentarea lor. Am participat la fiecare ediție acestei prestigioase manifestări. Deja a devenit o tradiție. Elevii școlii de mași militari din Pitești cunosc despre ce e vorba, așteaptă în fiecare an să fie prezenți. Lucrările sunt din ce în ce mai interesante. Pe lângă conținutul științific al sesiunilor, al secțiunilor în care participă, este un bun prilej pentru elevi ca să se cunoască între ei, să-și cunoască preocupările, să-și cunoască realizările, să socializeze și în același timp, cu această ocazie, leagă prietenii care durează peste ani, țin legătura. Mulțumesc foarte mult, foarte frumos organizatorilor, o primire excelentă, o organizare foarte bună. Cum a evoluat sesiunea de comunicări științifice a elevilor de la prima ediție din 2011? Anul acesta am zis că să mergem la următorul nivel și am invitat inclusiv liceele militare. Pe lângă acestea, bineînțeles că de data aceasta și partenerii noștri au trimis foarte mulți reprezentanți cu lucrări chiar foarte interesante, pe care probabil după această activitate, în măsura posibilităților pe care le avem, să facem și o broșură cu ele și să le dăm și lor înapoi. Am plecat la drum tocmai în ideea aceasta de a forma elevii noștri, de a-i pregăti pentru finalul anului 2. Având în vedere că ei susțin o lucrare de curs la finalul anului 2, am zis că e o oportunitate în fața unor străini să-și prezinte lucrările pe care le au. În următorul an, obiectivul a fost, bineînțeles, și vizibilitatea. Vizibilitatea pe plan local, alături de celelalte inițiative pe care le avem noi, am zis că și asta va face bine la promovarea carierei de marinar și în special la cariera de maestru de marină.